Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un episod. Eu sunt Zeno și astăzi ne vom juca Sierra 7. Este un joculeț despre asasin ceva, nu știu exact. Haideți să-i dăm pe story. Dați și voi un like și subscribe pentru că m-ar ajuta foarte mult. Se numește Storage Dublin, Ireland. Dăm pe easy. Avem un pistol secondary, gloanțe normale. Astea sunt mai bune, dar n-am cum să le iau. După aia avem un Uzi Mac 11, pardon, Uzi și eu. Și încă un pic și pot să le iau la 1450, dar mai am. Wait a minute. 1450, 1300, 1450, 1300. Nu am bani destui, dar o să încerc să fac cumva să iau bani. Poate din următoarele misiuni poate o să fac ceva. Haide să-i dăm drumul. Bun. Good news. Vești bune. Poți să folosești un pistol Glock. Came from... Nu-s prea bun cu engleza, dar înțeleg cât de cât. Turns out the military have a weapon storage unit not far from the safe house. Roger sau... Tu te dracu, na. Nu mă interesează, gen. Vreau direct să trec la joc. Nu am chef să citesc. Haide să vedem. Haide, dăm cu asta. Pum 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 pum. Pum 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 pum, l-am exterminat. Gata, n-au nicio șansă. Cover. Ieșim și cover. Ieșim, îi dăm. Mort. Bun. Cover. Luăm pistolul. Ieșim. Bum. Ha, băi, am dat în față, cum nu moare. Haideți să vedem unde sunt ăștia. Mori. Greu mor ăștia. Hai să băgăm niște glonțoaie pe țeavă. Deschidem poarta și cap. Băi. Dă-i, bă, odată, bagă-i glonțul. Ia ăștia. Bam. Pum. Bă, mori, mă, odată, mă. Deci, din noi am dat 10 gloanțe. Oricine moare din atâtea gloanțe, dar, da, aparent, ăsta e mai șmecher și nu mă... Bă, dar-i greu. Controlul la armă este foarte nașpa. Dar... Și de ce? Ok, o să-i dau așa în continuu pentru că n-are sens. De unde să-i tragem? De unde? Bam! Nu. Stai cu minte. Foai, ce glonț mi-a tras. Stai puțin că nu merge chiar așa. Bam. Mort. Și opa, iese din tir. De unde? Ia uite. Mort. Mai se frunul. Cover. Uite-l. Bum. Mort. Dăm... Gata? Bine, bă, am terminat și nivelul. Beautiful works as always. Lasă-mă cu engleza ta. I'm from Romania, I'm not... My name is Romania, bă. What? Și avem să luăm nouă armă. Bine, bă. 1700 de bănuți avem. Ia să vedem ce armă putem să ne cumpărăm, să ne placă. Bun, hai să vedem. Hai. Hai, te rog, mai dăm niște bănuți, mai dăm. M-a promovat. Collect. 2100 de bănuți. Păi
și asta înseamnă că pot să-mi schimb arma? Nu cred, bro. Hai, mission unlocked. Lasă-mă un pic. Lasă-mă. Intrăm la story. Nu, reclamă. Da, mi-a dat reclamă. Nu prea mă interesează reclama. Mă doare capul cu reclama voastră, bă. My name is Romania. Voi n-auziți, bă. Special, lasă-mă că mă pune să cumpăr 1300 3300 de bănuți. Hai, lasă că le iau pe ăsta. Confirm. Ia vedeți ce achiziție mi-am făcut. Ready. Execute. What? Cu sniper? A, bă, skip. Nu cred, avem sniper. Oh my god. Oh my god, bro. Ce enervant e sniperul, nu-mi place deloc. Bum, l-am omorât. Trebuie să încarc glonț după glonț. Dar nu știu unde e. Și de ce se aude sunet pe fundal? Că eu n-am dat să se audă. Mort. Mort. Nu! Nu-i bine, nu-i bine, nu-i bine. Trebuie să vină în asta. Nu! Bam. Mort. Gata, că nu mai am gloanțe. A, bă, da. Aparent am gloanțe infinite. Perfect. Aim. Ia să vedem noi ce avem noi pe aici să luăm. Aim. Mă, dar nu văd nimic. Deci bate joc, gen. Trebuie să dau în asta. Da, bă, uite cum am... Bă, ce satelite deci. Trebuia să mă prind. Hai. Enumii adevărați ăștia. A, nu s-a... Ba da, s-a adevărați. Sau? A, nu s-a adevărat, sunt tot din astea tablouri, doar că desenate mai realist. N-ai cum, bă, sunt prea bun. Nice job. Da, uite, vedeți, sunt tot cutii. A, trebuie să dau în ăsta. A, și l-am făcut să se ducă aici. I-am dat. Ăla s-a prins. S-a prins că a tras cineva. Don't let enemies kill. Don't miss near an enemy. Use distraction. Da, dă-i, bă, nu mai încărca. What? Ah, trebuie... Ah, și trebuie să-l omor pe ăsta. Și acum îl omor pe ăsta. Easy, bro, prea easy, prea easy. Pentru mine e prea easy. Bun. Haideți să vedem. Bă, deci e prea fain jocul ăsta. Mi-mi place mult rău de tot.
Da, oameni buni, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați și voi acolo un like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!